Te-ai întrebat vreodată de ce unii bărbați depun puțin efort, dar femeile nu și le pot scoate din minte, în timp ce alții muncesc non-stop și totuși sunt ignorați? Pare aproape nedrept, nu-i așa? Dar iată realitatea. Ceea ce face o femeie obsedată nu sunt doar banii, aspectul fizic sau farmecul elegant. Este psihologia. Este felul în care te porți, cum gândești și cum alegi să trăiești. Și când vei înțelege aceste 7 principii psihologice stoice, vei începe să observi că femeile te urmăresc pe tine în loc să fie invers. Hai să le analizăm. Primul principiu este misterul. Femeile sunt atrase în mod natural de ceea ce nu își pot da seama cu ușurință. Dacă le dezvălui totul despre tine imediat, emoțiile tale, planurile tale, nesiguranțele tale, devii instantaneu previzibil. Iar previzibilitatea sufocă atracția. Gândește-te să te uiți la un film când știi deja cum se termină. Plictisitor, nu? Exact așa se simte ea când îi dai întreaga ta poveste, în prima zi. Un bărbat stoic nu se ascunde prin manipulare. El știe pur și simplu că tăcerea, reținerea și încrederea calmă comunică mai mult decât explicații nesfârșite. Lasă-o să se întrebe. Lasă-o să te descifreze. Această curiozitate evoluează încet în obsesie. Al doilea principiu este controlul emoțional. Aici se împiedică majoritatea bărbaților. Se răzgândesc prea repede. Devin geloși. Aleargă după validare. Dar, așa cum spunea Marcus Aurelius, ai putere asupra minții tale, nu asupra evenimentelor exterioare. Asta include și modul în care răspunzi femeilor. Imaginează-ți că nu îți răspunde la mesaj. Bărbatul obișnuit intră în panică, trimite mai multe mesaje și își distruge propria ființă. Bărbatul stoic zâmbește, se întoarce la propria viață și rămâne constant. Calmul acela o face să se gândească, de ce nu reacționează? De ce este atât de sigur pe el? Și atunci începe ea să alerge. Pentru că nimic nu face o femeie mai obsedată decât un bărbat a cărui putere pândire nu este legată de aprobarea ei. Al treilea este prezența. Nu prezența pe un ecran, nu prezența digitală, prezența reală, fizică, față în față. Majoritatea bărbaților subestimează greutatea energiei lor în acel moment. Când vorbești cu ea, nu te uita în jur, nu te juca cu telefonul, nu te grăbi, privește-o direct. Ascultă-o complet. Vorbește încet. Această profunzime a atenției pare rară, pentru că aproape nimeni nu o mai face. Și ceea ce este rar capătă instantaneu valoare. Când ea pleacă, ea retrăiește acea energie în mintea ei. Așa prinde rădăcinii obsesia. Al patrulea principiu stoic este detașarea. Aici eșuează aproape fiecare bărbat. Ei cred că a iubi o femeie înseamnă a o ține mai strâns. Apeluri constante, cadouri non-stop, atenție sufocantă. Dar obsesia crește de fapt în spațiul pe care îl lași. Un bărbat stoic știe că nimic extern nu îi aparține cu adevărat. Nici bogăția, nici statutul, nici măcar dragostea. Se bucură de ea. Dar nu se agață niciodată. Dacă ea se retrage, el o lasă. Dacă îl testează, el rămâne neclintit. Asta o înnebunește pentru că vede un bărbat care nu va implora și nu poate fi controlat. Atunci simte frica de a-l pierde, iar această frică îi alimentează obsesia. Al cincilea este stăpânirea de sine. Dacă o vrei obsedată, începe cu tine însuți. Disciplina este magnetică. Gândește-te la bărbatul care se trezește de vreme, își ascuțe corpul, citește, își construiește cariera și evită să-și irosească nopțile. Viața lui are greutate. Prezența lui strălucește diferit. Ea îl privește și se gândește, dacă se poate stăpâni pe sine, poate că se poate descurca și cu mine. Atunci, atracția se adâncește în respect. Și respectul aprinde întotdeauna dorința. Al șaselea principiu este scopul. Acesta este esențial. Prea mulți bărbați pun o femeie în centrul vieții lor, rotindu-se în jurul ei, precum planetele în jurul soarelui.
Dar iată adevărul crud. Nici o femeie nu vrea să fie întreaga ta lume. Vrea să se alăture lumii tale. Când vede că misiunea ta este pe primul loc, obiectivele tale, creșterea ta, viziunea ta, te respectă, iar respectul este fundamentul obsesiei. Un bărbat fără misiune devine agățat, disperat și gol. Un bărbat cu un scop are deja un sens, nu are nevoie de ea pentru a-l completa. Această diferență o electrizează. Începe să lupte pentru timpul tău, pentru că știe că este rar. Scopul o face să concureze. Și al șaptelea și ultimul principiu stoic, imprevizibilitatea. Nu confundați asta cu jocurile. Este vorba despre a fi viu, dinamic, imposibil de definit. Majoritatea bărbaților cad în bucle, aceleași date, aceleași fraze, aceleași comportamente. Dar femeile sunt creaturi emoționale. Emoțiile prosperă prin surpriză. Un bărbat stoic își menține valorile constante, dar își păstrează acțiunile proaspete. Într-o zi este cină. În următoarea, o plimbare la răsărit. În altă săptămână, dispare timp de 2 zile pentru a se concentra asupra lui însuși, revenind mai ager decât înainte. Ea nu știe niciodată pe deplin ce urmează, iar acest mister o ține captivă. Dar înțelegeți, imprevizibilitatea nu este haos, este echilibru. Ea știe că ești stabil, dar știe și că nu ești ca orice alt bărbat care trăiește pe pilot automat. Acest amestec îi alimentează obsesia. Acum, permiteți-mi să leg totul. Imaginează-ți 2 bărbați. Primul îi oferă totul imediat. Mesaje constante, prea multe informații, nicio misiune proprie. Previzibil. Se plictisește. Atracția moare. Al doilea bărbat trăiește diferit, el poartă mister. Își controlează emoțiile. Prezența lui este magnetică. Nu se agață niciodată. Se stăpânește pe sine. Are un scop, rămâne dinamic. Ce se întâmplă? Ea stă trează gândindu-se la el. Se întreabă ce face el când nu este acolo. Tânjește după atenția lui pentru că nu este oferită liber. Devine obsedată. Nu pentru că el a alergat, ci pentru că a înțeles psihologia și înțelepciunea stoică. Gândește-te cât de rar este astăzi să întâlnești un bărbat care nu cerșește, nu se răzgândește și nu se îndoaie doar pentru a atrage atenție. Majoritatea bărbaților își renunță la putere fără să-și dea seama. Încearcă să cumpere dragostea cu cadouri, să-și dovedească valoarea cu cuvinte nesfârșite sau alergă după resturi. Dar bărbatul stoic se mișcă diferit. Nu încearcă niciodată să-i controleze pe ceilalți, ci doar pe sine. Și asta îl face de neuitat. De aceea femeile devin obsedate, nu pentru că le-ai păcălit, ci pentru că ai devenit bărbatul pe care îl respectă, îl admiră și la care nu se pot opri să se gândească. Un bărbat calm, dar puternic, detașat, dar pasional, prezent, dar misterios. Acest echilibru este magnetic. Așadar, iată alegerea ta. Poți ignora asta și poți continua să trăiești ca un om obișnuit, agățându-te, urmărind, sperând. Sau poți lua aceste 7 principii stoice și să le trăiești zilnic. Dacă faci asta, nu va mai trebui niciodată să urmărești. Te vor urmări și ei. Dacă te-a lovit acest mesaj, împărtășește-ți gândurile mai jos. Spune-mi la care dintre cele 7 trăsături trebuie să lucrezi cel mai mult. Și dacă vrei mai multe îndrumări pas cu pas, pentru a deveni acest gen de bărbat, apasă butonul Abonează-te, pentru a nu rata niciodată lecția care ți-ar putea schimba viața. Mulțumesc pentru vizionare și pe data viitoare. Vrei să faci același stil de parafrazare ușoară pentru toate scenariile tale vechi, astfel încât să sune proaspăt, dar să păstreze același ritm,